Ne vom juca Minecraft. Ne vom face o nouă casă, ne vom face un nou loc. Haideți să ne facem pe survival, pe normal și hai să creăm. Ne vom juca astăzi Minecraft și vom vedea ce face pe el. Ne vom juca, cred că astăzi e prima parte. Cred că ne vom mai juca cu mai multe fel de jocuri dacă mai vreți. Dar ăsta este începutul. Da. Așteptăm să se încarce. Ok, ne-am spawnat într-un loc foarte... este un fel de pădure aici. Să disperăm la. Păcat că nu avem topor. O să spargem cu mâna, asta este. Până facem un crafting, după aceea ne vom face un nou topor. Desigur. Nu doar topor, dar mai multe obiecte. Avem de unde. Eu sunt puțin răcită. Nu știu cum am răcit așa vara, dar în fine. Ok, cred că 7 lemn este destul. Așa că hai să creăm lemn. Și de lemn vom face un crafting. Și da, să facem și o casă, un chest. Hai să ne facem un chest și acum vom merge să ne facem o casă într-un loc mai bun. Trebuie să căutăm un loc mai încăpător. Că aici sigur nu putem să facem o casă pe aceste dâmpuri. Dâmpuri ușor, micuți. Trebuie să luăm și mâncare. Ok, un de lup. Hai de recuține. Ok, haideți să luăm niște puțin de mâncare. Să batem pe costul. Porcii, de fapt nu. Ok, am luat mâncare. Sper să ne ajungă. Ouch. Ok, am luat mâncare. Putem și niște lalele? Oh, da. Bagă-mi puțin să fac noapte, să nu pot să-mi fac o casă. Sper că nu este ceva loc. Trebuie să găsim un loc perfect. Uite aici. Wow, aici e perfect.
Ok. Haideți să începem așa cu acest lemn. Să facem o casă. Destul de mică, pentru că nu avem nevoie de casă mare. Ok. Nu o să ne ajungă lemn, dar nu e nimica. Că o să mai facem, să mai luăm lemn. Da, hai să luăm de aici lemn. Așa. Așa. Ok. Asta haideți să-l punem aici. Să-l luăm cu orice. Să luăm lemn. Așa. Să luăm și o ușă pentru o casă. 3 uși. Fine, nu contează. Care avem lemn. Nu avem destul, dar merge. Am cam greșit. Ok. Că tot eram aici, hai să mergem aici. Vedeți când am lemn. O să luăm de data asta un lemn ca să ne ajungă. Așa. Ok. Această floricică o să punem aici. Da. Aproximativ 10 lemn, dacă merge. No. E ok și așa. Așa. Oh, 36. Super. Ok. Trebuie să facem loc și pentru ușă. Pentru că nu o să fie așa. Dacă să fie 2 uși, dacă tot. Să avem 3 dacă să nu rămână una. Da. Așa. Am făcut așa găuri. Vom pune perfect. Aici. E bine. O să punem așa. Uitați. Să fie așa aici.
aceea continuăm. Lemnul ăla că eu nu mă dăm seama să-l luăm după aia. Ok. Hai să arăt. Haideți să luăm... nu putem să punem ziua. Nu că sunt de ăsta. O să facem noaptea, oh my god. Ok. Deci, seara dacă vreți să mai continuăm, pentru că se face seara și nu mai pot filma. Deci, da. Să facem multe like-uri până în partea a doua și desigur că v-ați face. Pa!